O țară întreagă arde și baba se piaptănă. În curs se scarpină după tradiții, obicei și datină. E o panică lăuntrică în Republică, fiindcă toți au deraiat de pe calea lor unică. Și primesc multe întrebări. Cum de sunt actor, ce dracu caut printre rapperi? E simplu. Testimonial mi-e timpul, talentul mi-e benzina și ștanța mi este timbrul. Dar hai să-i spunem pe nume realității dure. Trăim unde o mână îți mângâie ochii ca aia la altă să te fure. Deci ce-mi rămâne? Să observ, să gândesc, să zic. Chiar dacă și eu am crescut cu tu ești mic, nu zi nimic. Nu sunt vreo voce de generație, nu trebuie să tresari. Nu fac nici echitație, că nu stau pe cai mari. Din păcate, e o decizie rațională dacă după mascaradă unii vor ieși afară, alții vor ieși în stradă. România nu e o țară de azi de ieri, dar a devenit o țară de bărbieri și pompieri. Adică trăim viața la mustață și știm jocul cu focul. Dar zic să fim și conștienți că se duce dracului totul. Vrei să fie joc? Poftim jocul. Pot fi 9 milioane de butoane apăsate. E păcat să lăsăm atâtea păreri neexprimate. Trebuie să știi diferența aia mare dintre neprezentare la votare și mers la vot și anulare, despre a avea o opinie și despre exprimare, despre a avea un drept și despre exercitare. La responsabilități știu, nu te vezi în mulțime, dar la consecințe o blamezi. Chiar nu vezi că nu ține? Anumiți mizerabili din clasa noastră politică rânjesc deja crezând că noi nu vom vota duminică. De parcă noi habar n-avem că situația e critică și nimeni nu rectifică. Reacția se amplifică, nimic nu se modifică. Asta ce semnifică? Hai să-ți explic eu cu consecvență. Eu-s unul și n-am ce să fac egal indiferență. Eu-s unul, dar n-am cum să tac egal chintesență. Bașca, conștientizare și perseverență. Un individ scos din context va avea întotdeauna o scuză, o explicație și un protest. Va spune că vrea schimbare, dar că el este mic și opinia lui nu contează. Bașca a și obosit. Înțeleg, ești unde te vor ei, simțind greșit. Dar ia-mă de mână, că între timp ne-am înmulțit și ne-am și trezit. În mintea lor e 11 august 99, eclipsă. După 25 de ani din Golani devenim hipsteri, că ne-am pus pe revoltat. Păi dacă ne-am săturat, pământul Ion l-a sărutat, alt Ion l-a devorat. Și acum nu mai avem niciun candidat de votat, numai bun de votat. Suntem 9 milioane cu acces la informație. În alte locuri, 9 milioane înseamnă o nație. Și e păcat, chiar că e păcat. În 89 aveam manipulări cu sânge vărsat, în 014 avem cetățeanul dezinteresat. Slab informat, nervos și ofuscat, clar deprimat și dubios de resemnat, care devine așa revoltat când e de mega căcat, dar dispare când are de acționat. Chiar dacă fiecare are în mare echipă și clan, tu nu fii personaj absent ca Nichifor Lipan. Ne trebuie o garanție, pânza Penelopei, că a ajuns o Românie de-a râsul plânsul Europei.